Hai să te mai ajut cu o chestie rapid, că te-am văzut că nu prea te pricep. Mufă dublă de 110, dop PP 110, seavă PP 110 la 1 metru și două coturi la 87 de 110. Nu-ți mai zic de-al doilea dop care te va ajuta să faci ce urmează. Da? Zici, cum fac eu din aia să dau la câine, să papă câinele? O umpli repede pe asta. Băgăm apă în ea. Oprește ca să nu-i plictisim și revenim când e plină. Ai oprit? Apasă stop. Să plictisesc omul. Hai, lasă așa să se umple. Ai umplut-o? Ia uite. E plină ochi, este aer, este apă, este tot. Da? Trebuie să nu faci așa prin curte și tu. L-ai pus pe nenea dop, că să nu te mai dați bani pe adăpători pe aia, dacă aveți pisici în curte sau alte animale, da? Ai întors-o, nea Cornele, o mai întors, uleu, e grea, bă! Ai mai întors-o încă o dată și ia uite acum, să iei aici zumbul de nel, dă-te aproape. L-ai scos pe nea și îți rămâne apă la pisici, știi cât? Uite, eu sunt câini acum, alip, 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 alip. Și bea pisica ta apă, nu scoate potate, că poate sunt din aia care din nou să meargă. Și ia uite ce se întâmplă. Crește nivelul la loc. Vino mai aproape și ia zoom aici. Și dacă are botul scurt câinele tău, o tai de aici. Da? Și ia uite. Ia uite, bă. Uite așa. Că el bea e câine din ăla care bea mult. Ia uite. Și uite ce se întâmplă când scot dopul la ea. Dacă îi putea, că nu. Nu mai pot, că sunt băt. Ia, că se ajută. Suntem mai mulți. Doamne, în tinerețe, vă știți ce putere aveam în deget? În tinerețe. Ia uitați-vă jos, mă, când scot. Ia, uite-te, să iei zoom acolo, că după ce scot dop. Uite, bă. Gata. Să nu dați. Că dacă aveți găini, dacă aveți animăluți, oare eu mai transpir mult degeaba pentru voi, mă? Fac și eu 100 de aprecieri. Gata, Bogdan, închide, tata. Mulțumim!